Sunt Tavi, îmblânzitorul, și astăzi o să iau taurul de coarne, o să capturez și o să îmblânzesc pronumele. Șezi. Culcat. L-am îmblânzit. Salut, sunt Tavi, tânăr, și bine te-am găsit la o nouă lecție de limba română. Am împărțit pronumele în 3 categorii. Categoria 1, eu, tu, el, ea, noi, voi, ei, ele. Categoria 2, pe mine, mă, pe tine, te, pe el, îl, pe ea, o, pe noi, ne, pe voi, vă, pe ei, îi, pe ele, le. Categoria 3, mie, îmi, ție, îți, lui, îi, ei, îi. Nouă, ne, vouă, vă, lor, le. Categoria 1. No, ce să zic? Îs un pronume simplu, răspund la întrebarea cine. No, de obicei îs de ăsta, cum să zice, subiect. No, și apoi să-ți dau câteva exemple în care eu apar. No, de exemplu, eu merg pe stradă. Sau tu asculți muzică, nu? Sau el joacă fotbal. Categoria a doua. Sunt un pronume dublu? Ați mai auzit despre mine și în alt episod? Da, mă recapitulez aici ca să vă aduceți aminte de mine. Pe mine mă, pe tine te, pe el îl, pe ea o, pe noi ne, pe voi vă, pe ei îi, pe ele le. V-ați adus aminte de mine? V-ați adus că v-am zis eu. Că altfel, răspund la întrebarea pe cine. Simplu. Ce tot atâta? Să zicem că cineva, o persoană a treia, îl invită pe Alex la petrecere. Alex e un el, deci conform regulii pronumelui vei spune pe el îl invită la petrecere. Dacă îl introducem și pe Alex în propoziție, vei spune pe Alex îl invită la petrecere. Dar dacă vrea să o invite pe Helga la petrecere, va spune pe Helga o invită la petrecere. Dar dacă vrea să o invite și pe Ana și pe Helga la petrecere, va spune pe Ana și pe Helga le invită la petrecere. Dar dacă vrea să invite și pe Petre și pe Alex la petrecere, va spune pe Petre și Alex îi invită la petrecere. Dacă vrei să formezi propoziții cu acest pronume, poți să-ți structurezi propoziția în felul următor. Prima dată te gândești cine să fie subiectul. Să zicem el. El e subiectul. Apoi te gândești ce să facă el. El invită. După ce ai pus verbul la forma corectă, te gândești pe cine să invite el. Pe Ana. Și vei spune, el o invită pe Ana la petrecere. Deci, dacă ai substantive la persoana a treia în propoziție, le vei dubla cu pronumele îi, îl, dacă substantivele sunt de genul masculin și o, le, dacă substantivele sunt de genul feminin. Categoria a treia. Sunt tot un pronume dublu. Sunt în cazul dativ. Răspund la întrebarea cui,
Formele mele sunt mie, ție, îți, lui, îi, nouă, ne, vouă, vă, lor, le. Răspund la întrebarea cui. Cui pe cui se scoate. Acest pronume stă lângă anumite verbe. De exemplu, îmi place, îmi trebuie. Formula magică. Mie plus îmi plus place plus încă ceva. Mie plus îmi plus trebuie plus încă ceva. De exemplu, mie îmi place să mă joc. Lui îi place muzica clasică. Lui Andrei îi place muzica rock. Nouă ne place să petrecem. Lor le place să alerge. Anei și lui Mihai le place să citească. În unele propoziții avem substantive la persoana a treia, câinelui, pisicii, prietenului. În aceste cazuri adăugăm forma neaccentuată a pronumelui și vom spune: pisicii îi place mâncarea. Prietenului îi place să alerge. Câinelui îi place să se joace. În alt episod voi vorbi despre forma trecută a pronumelui. Mersi că m-ai urmărit până aici și te aștept în episodul următor. Am împărțit pronumele în 3. Că erau 5 înainte, s-au tăiat ultimele 2. Ce faci? Chinec. Kit. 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 Chinec.